aici ceva? O pun pe YouTube. Baba basketbalistă. Da. Frate, dar a dat un push, ce naiba. Eu tot pasă tot push. Eu văd că nu pot ceva mai aproape. Zici că bunica mea de variantă cu 5 ani mai tânără. Da, da, pot. Aha, uite. Frate, a dat push. Al doilea push. O pun pe Facebook. Frate, O pun pe Facebook. Narci, stai! Nu, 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 nu te pune! Narci!